delir moment, lacrimogen, delir moment, Sosin Chopin. Sunteți în continuare la Perfect Imperfect. Doamnele nu sunt discriminate în această seară. Dați-mi voie să vă prezint invitatele mele, reprezentantele partidului Fetele din Diaspora. Doamnelor, vă rog să vă prezentați. Bună seara, eu mă numesc Vetuța Michelangelo și am 20 de ani. Eu sunt Anișoara Da Vinci și tot așa am 20 de ani. Bine, împlinesc luna viitoare. Eu sunt Mariana Mitsubishi și am 24 de ani. Acum 2 săptămâni m-am întors din Japonia. Foarte interesant. Și doamna? Eu sunt Vasilica Bonaparte și nu mai am de mult 20 de ani. Dar nu ăsta este necazul meu cel mai mare. Ajungem imediat și la problema care v-a adus aici, dar întâi de toate să-mi spuneți, fetele sunt italience, că văd că vorbiți destul de bine românește. Ei, sunt italience pe dracu. Sunt de la mine din comuna Poșirca, din județul Vaslui. Stați așa puțin, doamna Bonaparte. Da. Poșirca, așa se numește? Așa se numește. Da. Numele vine de la un renumit soi de vin care se produce chiar la noi, în comună. E deșteaptă rău fata asta. Asta mică le știe pe toate. Da, spuneți mai departe, doamna Bonaparte, de unde provin aceste nume? Știți, noi înainte am fost căsătorite prin străinătate. De asta avem și numele astea, pentru că purtăm numele soților noștri. Înțelegi, acum nu mai sunteți căsătorite. Unele dintre noi suntem divorțate, altele văduve, altele urmărite internațional. Na, nu mai este căsătorită, am scăpat de paguba asta. De când a dat italianul meu ortopopii, m-am întors în România, că acolo era criză. Ce lucrați în Italia înainte de criză? Îngrijeam și eu bătrâni, că da, așa am și ajuns să mă mărit. Am lucrat 2 ani la ăsta de l-am luat de bărbat. Na, am zis să mă aleg și eu cu ceva după ce o dau ortopopii. Da, au venit copiii moșului și au luat ei tot. M-am judecat cu ei 1 an și jumătate și a trebuit să plătesc tot, până și ce strânsesem eu de leafă. Na, că la omul bun nici boi nu trag. Așadar ați revenit în țară, ce planuri aveți acum, doamna Bonaparte? Uite, asta e problema, că am fost introduse în eroare, știi? Noi știam de la televizor că cine se întoarce în țară primește 20.000 de euro, dar n-am primit niciun chior, pentru că am aflat că este campanie electorală. Și așa că ne-am făcut noi partidul nostru, Fetele din Diaspora, ca să ne cerem drepturile. Uite, ăsta este programul nostru electoral. Să ne dea banii noștri, că am mers 260 de kilometri în Italia ca să votez la alegerile trecute. Da, că dacă nu primim banii, îmi dau foc aici, în direct. Doamna Mitsubishi, stați așa, liniștiți-vă. Important este să spunem ce vreați să faceți cu banii, ce planuri aveți, ca să înțelegem. Lăsați benzină. Păi stați așa că vă spun eu. Păi din bani vreau să-i fac lui mama o sobă de teracotă în odaia aici nouă, că și-a făcut o nouă odaie la stradă. Dar n-am mai avut bani de sobă, știi? Și cu restul de bani vrea să plecăm și noi în Italia, că a trecut criza acolo. Stați așa că din câte știu eu, propunerea presupune să folosiți banii pentru o fermă. Nu puteți să plecați cu banii pur și simplu. Păi dar nu plecam de tot. Peste câteva luni ne întorceam iar. Da, și atunci trebuia să ne dea alți bani, nu? Da, să ne dea dreptul nostru, că de-aia am venit aici. Ei, și la o adică facem și o fermă dacă e musai. Fermă ziceți, dar ce să cultivați acolo? Uite că le cultiv pe fetele astea. Și nu numai pe ele, că s-au întors și altele. Spre exemplu, Florica Mitterrand din Franța, Marița Papastratos din Cipru și Victorița Bandera din Spania. Ce mai nicăieri nu mai merge treaba. Atenție, ai ceva prin telefon de luat acum? Da, îmi spun colegii că avem o legătură telefonică directă. Alături de noi este domnul Mitsubishi, soțul doamnei Mariana. Bună seara, domnule Mitsubishi. Știe română? Da, știe. Păi a lucrat bucătar la restaurantul de sushi din mall. Acolo ne-am cunoscut. Da, interesant. Domnule Mitsubishi, ne auziți? Emma Zeicescu, sunt de la Perfect Imperfect TVR. Eu vă aud. Bună seara. Mă auzi? Mariana, vreau tu venit acasă la Japan? Mariana, tu tsuma, adică soția la mine. Nimeni nu știe pregătește orez ca Mariana de la România. Tu vii la Japan să faci orez și sakana la Mitsubishi-san, da? Ce zice asta, Mariano, că eu nu înțeleg nimic? Ei, vrea să mă întorc în Japonia să-i gătesc orez cu pește. El e bucătar și vrea să-i gătesc eu. Japonezii ăștia, parcă-s niște aiuriți. Muncesc, tanti Vasilico, muncesc ca apucații, după cum îți spuneam. Păi ce să fac eu acolo? Să mă pună la treabă? El are nevoie de bucătăreasă, nu de nevastă. Doamna Emma, spuneți că nu mai vreau să vorbesc cu el. Și că mai bine îmi dau foc în direct aici decât să mai aud de el. Liniștiți-vă un pic, lăsați benzina aia deoparte. Domnule Mitsubishi... Are careva o brichetă? Doamnă, liniștiți-vă, lăsați benzina, că suntem în direct. Domnule Mitsubishi, soția dumneavoastră nu vrea să se mai întoarcă, ați auzit?
Uiu, atunci dacă nu te întorci la Japonia, eu fac harakiri la mine chiar acum. Hoi! Domnule Mitsubishi, ne auziți? Mitsubishi-san? E posibil să nu vă audă. E un obicei la ei, când fac harakiri, nu mai au nimica. Da, mulțumesc tare mult doamnelor. Doamnele reprezintă, așa cum vă spuneam, Partidul Fetelor din Diaspora. După un videoclip pe tema imigrației, rămâneți cu noi pentru știrile de mâine, poimâine și răspoi.